Înainte. Bun, băgăm a treia. A treia este în sus. Încearcă să nu te uiți la schimbător, că pierdem direcția mașinii. Mai bine băgăm greșit decât să pierdem direcția mașinii sau să intrăm în ceva sau să facem o prostioară. Da? Bun, o să facem dreapta la semafor. Semnalizăm dreapta, luăm piciorul de pe accelerație, ne încadrăm pe banda care a venit cu asigurare în dreapta, aici trebuia mai întâi. Reducem viteza foarte mult, ambreiajul jos, foarte mult, dar nu ne oprim, băgăm a întâia și continuăm. Bun. Avem verde, da? Ăștia trebuie să ne acorde prioritate. Hai să mergem, da? Da? Așa. Pentru că noi le venim din dreapta lor, cum ar veni, da? Când schimbă direcția, da? Și trebuie să ne acorde prioritate de dreapta. Bun, mergem înainte. Bun, înainte. Avem un autobuz care este intrat un sfert în alveolă, n-ai voie să intri în depășire, da? Bun, chiar dacă e un sfert, dar nici n-aveai loc, da? Dar mai atenție la alveole, da? La autobuze care sunt în stație în alveolă, da? Dacă tu vii pe banda 1 și el este în alveolă, mai întâi iese el din alveolă, bag a doua, trebuie să bagi a doua. Și după aia poți să continui, da? Trebuie să el pune semnalizare stânga, trebuie să fie atent la semnalizări. Când stă în stație, stă pe ori cu semnalizare dreapta, ori pe avarii când stă în stație, iar când vrea să plece, o să vezi că schimbă semnalizare stânga, da? Și trebuie să fii atentă la treburile astea. Că poți să pici examenul direct 21 de puncte la treaba asta. În momentul în care polițistul pune piciorul pe frână, deja am picat. Corect? Și da, și nu. Sau... Toți continui examenul până la sfârșit, până când te trage pe dreapta și spune dacă, din nefericire, ai picat. Dacă nu, toți continui șansele până la capăt, da? Ok? Da. Sau dacă spunem pe volan, da? Dacă te dă mai în stânga sau mai în dreapta, da? La fel. Este intervenția examinatorului asupra comenzilor mașinii, frână sau pe volan. Dacă a intervenit el, înseamnă că posibil să fi picat, posibil să nu fi picat, da? Dacă el nu ți-a spus trage pe dreapta, ai picat, tu continui ca și cum de-abia ai început examenul, da? Cu toate șansele. Am avut elevi care au depus armele, dar nu au picat acolo unde li s-a părut lor că a pus frână sau ea l-a împins o leacă mai în stânga, au picat că nu au mai fost ei atenți și nu au acordat prioritate undeva, da? După aia și-au băgat picioarele de examen, da? Că au crezut ei că au picat. Nu. Tu îți continui șansele până la capăt, dreapta la următoare. Bun, ușor, ambreiajul jos. Bun. Hai, continuăm, că avem loc acum, da? Avem roșu, dar avem și verde intermitent dreapta, hai să vezi, da? Putem să facem dreapta cu condiția să acordăm prioritate cui? Pietonilor mai întâi. Atenție să nu vină vreun pieton din stânga dacă au verde. Bagă întâia și hai să continuăm ușor. Hai, ușor așa, în dreapta nu sunt, dar în schimb să nu vină din stânga. Habar n-am, că nu vedem culoarea la semafor. Hai să mergem, ascultăm. Unde te uiți? În stânga să nu vină vreun pieton. Acum te uiți la vehicule, stau pe loc. Știm noi virajul aici. Pietonii au verde, dar nu sunt pietoni. Da? Bun, mergem. Motorul sens giratoriu, mergem înainte. Ne uităm în stânga, din timp. Stai în stânga, te rog, dacă poți să intri. Momentan e blocaj, nu poți să intri, da? Bun. Semnalizăm în dreapta, părăsim intersecția, da? Și aici sunt 3 benzi, dar părăsești pe 2, da? Pentru că banda 1 e să vezi că dispare, este stație de autobuz și după aia dispare, da? Hai, bagă a doua și mergi dacă nu sunt pietoni în față. A doua.
Nu știu dacă vezi, este o săgeată pe banda 1 care spune să treci pe banda 2. Uite, mai în față, vezi, e o săgeată, da? Bun, așa că te luăm virajul direct pe 2. Bun, o să facem dreapta la sensul giratoriu, ne uităm în stânga, nu e nimeni, facem dreapta. Pietoni în stânga, trebuia să ne oprim, da? Nu ți-am pus frână, că nu era pericol să dăm peste ei, dar la examen ai picat examen. Mergem. Hai, erau, să zicem așa, mai axul drumului spre noi. Revenim pe banda 1 și mergem înainte. Vezi că e a 5-a, încă o dată, și păstrează banda, da? Hai. Foarte important să mergi pe mijloc. Bun. Următorul sens giratoriu o să mergem înainte. A doua ieșire. Ne uităm în stânga, nu vine niciun vehicul și intrăm și conjurăm frumos sensul giratoriu. Atenție în stânga să nu vină tramvai, da? Mare atenție! Bun, și am semnalizăm dreapta, părăsim intersecția. Observăm deja blocaj pe banda 1, luăm piciorul de pe accelerație, semnalizăm stânga, ne asigurăm în oglinda din stânga și intrăm pe 2 dacă putem. Pietoni stau de vorbă, mergem mai departe, da? Bine, mergem înainte. Înainte. Următorul sens giratoriu, o să facem stânga. Stânga? Da. Observăm o trecere de pieton fără vizibilitate în dreapta, nu scoți din viteză niciodată în timp ce merge mașina. Te rog eu, bagă înapoi a întâia, da? Și mergem, da? Nu să scoți din viteză. Mașina trebuie să fie conectată, motorul trebuie să fie conectat la roți în permanență, da? Bun. Adică fiind în viteză, da? Bun. Doar la semafor facem treaba asta, după ce ne-am oprit, da? Semnalizăm stânga, că facem stânga. Semnalizăm deja dreapta, că părăsim intersecția pe 2. Da. Bun. Și mai avem de revenit pe banda 1. Semnalizare dreapta, ne asigurăm, ăla-i departe în spate și intrăm. Observăm limită de 70 la oră, începem să accelerăm frumos și băgăm a 3-a. Ține-te rog banda A, foarte important, da? Mâinile la 9 și la 3. Bun, începem să accelerăm, mai accelerăm, că avem 50 la oră, e suficient, nu, avem 50 la oră, adică limita mă refer, da? Mergem și noi cu 50. Dacă spune examinatorul să mergi cu 50, mergi cu 50, da? Da. Îl asculți. Mergem, hai, mergem, de ce scazi viteza? Ținem să mergem cu 50. Vitezometrul este acolo, da? Da. Bun, mare atenție, aici suntem pe centură, mașinile circulă cu viteză mult mai mare față de interiorul orașului, da? Ca și cum suntem în exterior, da? Da. Și trebuie să calculăm mai bine vitezele și distanțele față de mașinile din spate, când vrem să trecem pe o bandă pe alta, da? Sau să depășim, trebuie să calculezi mai bine, da? Bun, o să urmeze un sens giratoriu, o să mergem înainte, da? Luăm piciorul de pe accelerație și începem să ne asigurăm. La ce ne asigurăm mai întâi? La pietoni. Nu sunt pietoni, îți schimbe atenția spre stânga. Ce observăm? Că vine un vehicul. Ce mai observăm? Că am scăzut foarte mult viteza. Băgăm a întâia de acum, da?
Atenție că nu ai vizibilitate, nu intra, nu pune așa frână bruscă, că nu călcăm pe nimeni, da? Eu doar am vrut să zic, atenție, nu ai vizibilitate din cauza l-a luat din stânga ta, paralel cu tine. Și nu intrăm, hai să mergem, că e liber, da? Haide să mergem. Mai întâi accelerăm și după aia ridicăm ambreiajul, nu mai plecăm așa. Am vrut să-ți atrag atenția că nu intrăm niciodată într-o intersecție, da? Cu unul paralel cu noi care ne ia vizibilitatea, ok? Nu intrăm. Până când nu vezi cu ochii tăi ce se întâmplă acolo, dacă poți sau nu poți. Că, așa cum ți-am mai zis, nimeni nu mai acordă prioritate cum trebuie să acordăm noi ca să luăm permisul. Da? Observăm un obstacol pe banda 1, punem semnalizare stânga în primul rând și începem să încetinim. Ambreiajul jos, frânăm, băgăm a întâia de acum, că vin cu viteza aia din spate și schimbăm banda când putem, da? Mare atenție, accelerăm, ridicăm ambreiajul. Încă nu putem, că vin cu viteză, da? Observ, da? După dubița asta ar fi numai, că vin cu iarăși cu viteză. După mașina asta albă, dacă faci acum plecarea, o să fie ok. Fă plecarea deja. Vezi, trebuie să calculăm, da? Adică astfel încât când el a trecut, când e paralel cu noi, noi deja să începem să ne mișcăm un pic, da? Paralel și să treacă de noi, da? Adică să nu așteptăm să-l vedem în față și pe aia să plecăm, că e târziu. În situații din astea. Hai. Accelerăm, băgăm a treia și mergem. Ce să te asiguri? Să acorzi prioritate, aici cedează trecere, da? Dacă vin mașini care vor să continue prin fața ta, să treacă prin fața ta, trebuie să acorzi prioritate. Băgăm a doua, că nu mai... A doua. Suntem în pantă și ne ajută. Hai. Da? Da. Chiar dacă era unul pe 2 și tu erai pe 1 și tu aveai nevoie de 1, iar el circula pe 2 în interiorul sensului giratoriu, tu tot te oprești. Și acorzi prioritate, da? Da. Ca să-i extind așa, sensul giratoriu poate să aibă 10 benzi în interior, ăla e pe banda 10, tocmai la mama naibii, da? Acolo în centru, și tu ești pe banda 1, tu vrei să mergi pe banda 1, nu intri decât dacă spune examinatorul, da? Ca să exagerezi așa, înțeles, să-ți dai seama. Dacă spune el să intri, dacă nu, aștepți acolo până îți libere ambele benzi, da? Ok? Da. Bine. Ușor, că ăștia merg cam încet, a fost un pieton de asta. Trebuie să încetinim și noi, vedem ce se întâmplă. Bun, mergem înainte. Hai, accelerăm mai mult, că e rampa aici, da? Mai mult, 2500 de rotații, da? În rampă. Mai, apasă, nu-ți fie frică. Apasă și bagă a patra. Ține ferm volanul ăla. Ține ferm, vezi? Ai început să te joci, da? Nu e ok. Bun, întorci pe asta. Bun, ușor. La viteză mare, mașina intră, zici tu că faci așa încet, dar ți intră în tangaj, da? Și ai să începi să, din ce în ce mai repede faci și ai pierdut, te răstori, da?
Dacă începi să scazi viteza, automat trebuie să umbli și la schimbătorul ăla de viteze, da? Cred cu a treia, să zicem, să continuăm, să vedem. Da? Așa. Bun, ușor, iarăși mai încetinim, iau te coada în față, da? Mai încetinim. Nu, mai întâi încetinim și vedem după aia ce viteză avem nevoie. Încetinim cu ambreiaj și frână. Vezi? Ai băgat a doua gratis. Gratis ai băgat a doua, că ne-am oprit și trebuie să băgăm a întâia ca să plecăm mai departe, da? Deci schimbatul vitezelor nu are legătură cu frânarea mașinii în faza în care suntem noi acum, da? Tu mai întâi înfrânezi pe frână, da? La viteză mare mai întâi apăsăm frâna, da? Nu apăsăm ambreiajul. Și pe măsură ce scădem viteza, în funcție de ce avem nevoie să schimbăm viteza sau adică să continuăm și am scăzut viteza, să apăsăm ambreiajul să schimbăm viteza, sau dacă ne oprim, apăsăm și ambreiajul spre final ca să putem să ne oprim fără să moară motorul, da? Ne uităm în stânga acolo, vedem dacă intrăm în sensul giratoriu sau nu. Păi nu putem, uite, au intrat ăia, dar vezi că te duci pe trotuar, da? Hai, du-te leacă mai în stânga și mai înainte, du-te în stânga și hai să mergem, că e liber. Este întâi, ai tot ce trebuie, du-te acolo. Așa, hai. Și semnalizăm dreapta că părăsim sensul giratoriu, este obligatoriu, da? Bun, pieton nu avem, în ce ieșim de aici, accelerăm, băgăm a doua. Oprim semnalizarea aia, continuăm să accelerăm mult, 2000 și băgăm a treia. Luăm piciorul de pe accelerație, apăsăm ambreiajul și băgăm a treia. Nu uităm de secvența de schimbare, da? Păi, bun, și mergem. Înainte. Ne uităm la mașina asta, o ținem sub observație, care are o semnalizare stânga. Asta înseamnă că ar trebui să plece de pe loc, da? Și ar putea să bage peste noi, deși nu are voie, da? Trebuie să te gândești la toate prostiile care se pot întâmpla, astfel încât să nu te ia prin surprindere și să poți să reacționezi, da? Pentru că dacă nu te gândești și visezi așa și mergi pe stradă, o să te ia prin surprindere și nu mai e timp de reacție și faci accident, da? Mergem prea încet, s-a întâmplat ceva? Bun, ce observăm? 30 la oră, sens giratoriu, da? Cedează trecere de pieton. Întotdeauna când ai o trecere de pieton înainte de o intersecție, a doua, băgăm a doua. Te concentrezi mai întâi pe trecere, rezolvi problema pietonilor și după aceea te concentrezi pe intersecție, da? Uite-te în stânga, acolo te rog, nu te uita în față. Hai, și mergem. Bun. La următoarea intersecție o să facem stânga. Ca să facem stânga trebuie să ajungem pe banda 2. Ne asigurăm în stânga, vedem că e liber, accelerăm și intrăm pe 2. Și continuăm. Bagă și a treia, că îți cere motorul. Bun, și facem stânga frumos aici. La sensul giratoriu mergem înainte. Alo? Rămânem pe banda 2. Bună ziua! 2-2-2 facem. Aoleu! Am înțeles acum. Am înțeles. Da, bine, la revedere. Bun, înainte, da? Băgăm întâia și când putem plecăm, da? Uite, a fost liber, încă este liber. Dacă nu facem plecarea corectă și ne grăbim, moare motorul, da? Hai, pleacă, ține ambreiajul. Bun. Semnalizăm dreapta, părăsim intersecția pe 2. Sunt 3 benzi în față, da? Rămân pe bandă. Păi, poți să ce banda e la nu? Cetinim puțin și intrăm. Haide, ascultă-mă, haide, ușor, bun, și mergem.
Aici trebuie să ne oprim și să așteptăm ca pietonii să ajungă pe trotuar. Când vin din stânga, așteptăm să ajungă pe trotuar. Când vin din dreapta, pleacă din partea noastră, așteptăm să ajungă la axul drumului, au trecut și după aia putem pleca mai departe. Înainte. Bun. La următorul sens giratoriu o să facem stânga a treia ieșire. Luăm piciorul de pe accelerație, observăm că ea stau pe loc, începem să încetinim, ambreiajul, schimbăm viteza, observăm și pieton, deci băgăm a întâia și ne apropiem de, ne oprim, da? Și ne apropiem de trecere. Ne oprim să așteptăm să treacă pietonii, dincolo oricum nu avem loc și nu putem să stăm pe trecerea de pieton, da? Și trecem acum, dacă nu mai sunt pietoni, mergem spre sensul giratoriu. Avem o linie discontinuă în față care ne arată maximul până unde putem intra și să acordăm prioritate dacă e cazul. Vedem că e liber, intrăm. Stânga semnalizăm, nu dreapta, că am zis că facem stânga, încolo, a treia ieșire, da? Bun. Încolo, da? Am trecut de penultima ieșire, punem semnalizare dreapta și părăsim intersecția tot pe 2, da? Regula 2-2-2 pentru a face stânga, să fim pe banda 2 înainte de sens, circulăm pe banda 2 în sens, ieșim pe banda 2 din sens. Bun, și oprim semnalizarea și mergem. Rămânem pe banda 2. Pietoni în dreapta, ușor, ușor cu frâna, că nu călcăm pe nimeni. Dacă e ceva de frânat de urgență, primul care pun, crede-mă, da? Bine. Bine. Bun, înainte. Accelerăm, băgăm a doua. Urmează un sens giratoriu și o să mergem înainte. Putem să facem și de pe banda 2, da? Nu neapărat. Am zis că putem să facem și de pe 2. La fel, 2, dacă suntem pe banda 2 la intrare, respectăm benzile. 2, 2, 2, da? Deci o să intrăm tot pe banda 2 în sensul giratoriu, dacă după mașina asta intrăm, da? Tot pe 2, nu linia de tramvai. Asta este 2, linia de tramvai e 3. Da? Și mergem înainte, da. Semnalizăm dreapta că părăsim, pietonul ăla e departe, aia doi stau cu minții acolo. Bun, semnalizăm stânga acum că trecem peste linia de tramvai, te asiguri în spate că nu vine tramvai mai întâi treci el și după aia tu și mergem înainte. Pe banda asta, e o singură bandă pentru autoturisme, n-ai ce să cauți pe asta de tramvai, da? Da. Dacă era tramvai cu noi paralel aici în dreapta și pleca și el odată cu noi, mai întâi trece tramvaiul pe acolo, vezi că se duce spre stânga așa, da? Tramvaiul, observi? Mai întâi trece tramvaiul și după aia trecem noi, ne oprim la pietoni. Mergem până la linia aia, până la linia din față transversală, mai, stop. Și așteptăm ca pietonii să ajungă pe trotuar. Pregătim plecarea mașinii, băgăm a întâia, da? Ne asigurăm încă o dată după pieton, nu mai sunt, plecăm. Înainte. Acum să ne uităm, ne asigurăm și în spate și revenim pe banda 1. Așa. Observăm pietoni, mergem, asta a intrat pur și simplu în intersecție fără să se uite în dreapta, în stânga, deși are stop și mergem. Ne uităm în stânga, dreapta, după pieton, nu să mergem mai departe. Înainte. Mașinile merg cam încet, cred că uite au pus și avariile, va trebui să intrăm pe banda 2.
vine un maxi taxi la foarte cu viteză, vezi? Foarte cu viteză mare, da? Băgăm întâia ca să avem spor la plecare. Ne uităm la asta a plecat, nu mai e nevoie să depășim, plecăm noi. E întâia. Bun, mergem. La următoarea intersecție o să facem dreapta. Încetinim că ăsta s-a oprit la pietoni. Când te apropii de o intersecție, prima dată trebuie să vezi dacă este trecere de pieton. Observăm o trecere de pieton, da? Cam în același timp în care observi trecerea de pieton, trebuie să spui în cap întrebarea dacă avem prioritate sau nu. Și cauți indicatoare, marcaje, semafoare, polițist în mijlocul intersecției, da? Și ce observăm? Că avem prioritate. Pietonul merge, avem prioritate, avem. Ce te-a speriat? Îngroșatul ăla din stânga? La tăblița adițională? Puțin. Păi, ok, ăla în jos, asta o să vorbim, acum e prea... Ne arată drumurile cu prioritate, îngroșatul ăla, da? Ok? Da. În jos eram noi și în stânga mai venea oia din stânga cu drum cu prioritate, dar noi revenim din partea dreaptă și trebuie să ne acorde prioritate de dreapta, da? Suntem pe picior de egalitate. O să discutăm, acum e prea devreme, dar tot e bine că am trecut pe aici și am adus aminte. Nu înțelegem dacă este prioritate în sensul în care... Stânga. De exemplu, dacă nu urmezi acel drum, asta mă refer. Nu are nicio legătură, are legătură cu... Intrăm, da? Are legătură cu... Ți arată drumurile cu prioritate în intersecție și trebuie să te gândești în funcție... Acolo, coborăm. Și trebuie să te gândești în funcție de ce ai de făcut, dacă te intersectezi cu alt drum cu prioritate, din ce parte îți vine aia. Și nu ne veneau din stânga, deci trebuie să ne acorde ei prioritate de dreapta, că noi le venim din dreapta, da? Ok. Bun. Oprim semnalizarea aia. Trebuie să mai și oprim semnalizarea, da? Da. Emoții. Bun. Urmează un sens giratoriu și o să vreau să ne întoarcem pe partea asta, da? Aici observăm că avem câte o singură bandă, nu avem 2-3 benzi, avem o singură bandă, da? Ușor. Uităm în stânga, aia au semnalizare dreapta, intrăm noi acum încet. Înconjurăm și urcăm. Ușor, revenim pe accelerație. Hai. Semnalizăm dreapta, că părăsim. Aici, pe mijloc. Așa. Accelerăm mult, că e rampă, foarte mult, să audă motorul așa că trage. Acum, băgăm a treia. Mâna fermă pe volan. Ia cincea, nu te grăbi și ia piciorul pe accelerație. Și mâna ta e la ora 10-11 acolo, nu e ok, da? La ora 9 trebuie să rămână. Nu te mai grăbi cu schimbatul vitezei. Odată ce ai accelerat cât trebuie, ai crescut turațiile motorului cât trebuie, ai tot timpul să schimbi treapta de viteză, credem, da? Nu te grăbește nimeni. Dreapta la sensul giratoriu. Luăm piciorul de pe accelerație, băgăm a doua și urcăm și facem dreapta. Uităm în stânga, e liber, mergem. Înainte, înainte. Dacă mergem înainte și avem o singură bandă, mergem lângă bordură. Lângă axul drumului stăm că dacă facem stânga, da? Facem stânga, da? Dacă nu încăpem, rămânem aici, da? Noi mergem înainte. Deci, când ai o singură bandă și auzi comandă de înainte sau dreapta, poziționează-te pe lângă bordură și mergi spre intersecție, da? Dacă auzi comandă de stânga, te poziționezi lângă axul drumului și înainte spre intersecție, da? Bun. Uităm în stânga și avem un stop, da?
gama întâia este și ne uităm în stânga. Trebuie să acordăm prioritate celor din stânga care vin pe banda 2. Că banda 1 au dreapta, da? Pe jos, marcat. Vezi? Iar aia pe banda 2 se duc la unde vrem să și noi, la stânga. Cu tramvaiul n-ai treabă care banda lui, adică poți să intri odată cu el în intersecție fără nicio problemă dacă te duci înainte, da? Hai. Doar la cei care vin pe banda 2 trebuie să le acorzi prioritate, da? Bun, mergem. Și mergem. Atenție la tramvaie, că mergi, da? Trebuie să vezi dacă se apropie o stație de tramvai, dacă este cu refugiu sau fără refugiu. Dacă este fără refugiu și pune semnalizare dreapta, înseamnă că oprește și trebuie să te oprești și tu, n-ai voie să înaintezi, da? De exemplu, este stația de tramvai la electrica la Baia Comunală. Corect, da? Bun, poți să pici examenul acolo dacă nu ești atentă, da? Da. Uite, de exemplu, urmează o stație de tramvai, dar este cu refugiu. Pa și la revedere, mergi fără probleme, doar că sunt treceri de pietoni și aici și dincolo, uite, și nu dincolo, exact la stații. Da? Și trebuie să fii atentă. Dacă se apropie tramvaiul, lumea e să vezi că dacă stau așa pe stânga impasibil, la un moment dat încep să se agite, încep să alerge peste trecere, să urce pe refugiu aici, da? Și mare grijă, că poate să te ia prin surprindere. Unul care ziceai că nu trece tramvaiul, deodată aude el că vine tramvaiul și îl vezi că înrește pasul, da? Trebuie să mergi cu băgare de seamă. Încă o dată ne gândim la toate prostiile care se pot întâmpla în trafic, ca să prevenim. Înainte, dacă nu primești o comandă că ne apropiem de o intersecție, mare atenție, că e valabil și la examen, merge înainte la o intersecție. Bineînțeles, dacă se poate. Ca să vezi că o să ajungem la niște intersecții în Galați în care poți să te duci doar dreapta sau doar stânga. Și la fel trebuie să vezi tu că singura posibilitate e la dreapta sau la stânga, să te duci singură, da? Că n-ai să primești nicio comandă, că vrea să vadă examinatorul că ai văzut interzis în față, interzis la dreapta și doar la stânga se poate, da? Și iarăși n-ai să primești nicio comandă, dar în general 95% din cazuri când n-auzi nicio comandă înseamnă că trebuie să mergi înainte, da? Bineînțeles, dacă se poate, da? Adică nu trebuie examinatorul ce fac, dacă nu ți-a zis nimic, dacă se enervează. Sunt foarte sensibil, da? Mergem înainte. Înainte. De exemplu, pietonii ăștia, ce prostii, la ce putem să ne gândim? Că s-ar putea dezechilibra, uite, vezi, e destul din cost trotuarul, poate ajungea în dreptul ăsta, că se înghesuie acolo, să pune pe bordură, poate să se dezechilibreze, ne gândim la toate tâmpenile, crede-mă, se întâmplă, da? Bun, următoarea intersecție o să facem dreapta. Adică, la semafor. La semafor. Că dacă nu este nimeni în față, pot merge direct și fac dreapta. Ce observăm? Roșu și verde intermitent. Când avem verde intermitent, reducem foarte mult viteza până la prima trecere și băgăm și a întâia până la prima trecere de pietoni. Nu mai e cazul că trebuie să ne oprim. Adică ne oprim și scoți din viteză, da? Dar dacă puteam, până la prima trecere de pietoni din față, da? Trebuie să reduci viteza, bagi a întâia și după aia atenție la ce? La pietoni, vehicule care vor să intre tot la dreapta unde vrei și tu, da? Ca o prioritate. Și după aia iarăși treceri de pietoni, da? Nu te bucur că ai scăpat de intersecție și treci peste pietoni în dreapta. Posibil să aibă verde, da? Da. Bine. La plecarea din rampă, ridici ambreiajul până tremură și te ajuți de accelerație. Ridici așa și acum apeși. Și ți apasă, nu-ți fie frică. Bun. Ușor acum, da? Că avem viraj la dreapta. Avem prioritate față de aia care vor să intre și ei. Și mergem. Urmează un sens giratoriu micuț în fața noastră. O să vreau să ne întoarcem pe partea asta. Da. Va trebui să ajungem pe banda 2, că avem regula 2-2-2 pentru întoarcere, da?
Bine, cum am avut acolo la turnul de televiziune, era o singură bandă. Asta este, da? Dar aici, pentru că avem două benzi, intrăm pe 2 neapărat ca să ne întoarcem. Și mergem cam încet. Prea încet mergem. Mai avem o grămadă până la sens. Aveam, da? Bun, acum ar fi fost cazul să încetinim și să ne asigurăm. Ne uităm în stânga și am intrat. Hai. Ușor. Încet, să nu ne oțim pe sens. Și semnalizăm dreapta, părăsim intersecția tot pe 2, da? Tot pe 2. Și mergem. La următoarea intersecție vom face dreapta. Trebuie să revenim pe banda 1. Chiar dacă nu îți spunea în dreapta, tu ai obligația să revii pe banda 1, da? Pe direcția înainte, ok? Oprim semnalizarea. Bine, dacă este și loc, da? Dacă nu, să intrăm și după aia iar să intrăm pe 2, da? Că era un obstacol. Facem dreapta, semnalizăm dreapta și urcăm. Hai, mergem. Atenție la semafor, da? Dacă venim așa de departe pe verde, atenție la semafor, că se poate schimba în orice clip. Observăm că s-a făcut roșu, dar avem și verde intermitent. Ce am zis? Băgăm a întâia, reducem viteza până la prima trecere de pietoni și ce vedem? Un pieton, dar a trecut de axul drumului. Acum la ce ne uităm? La toate vehiculele care vin, uite, din stânga, de exemplu, că vor să se ducă tot aici. Ne oprim și ca la stop ne oprim și le acordăm prioritate, ca la stop, da? Nu intrăm pe drumul prioritar din față. Și te uiți în stânga acolo, da? Avem plecare din rampă, da? Da. Ce observăm? Mai vine asta cu albastru. Mai vine un taxiu cu viteză, nu intrăm, da? Bun, după el ar fi liber, ne uităm în față să nu plece aia și am plecat, da? Haide! Bun, ne uităm la pietoni. Nu sunt, au și roșu și am terminat verdele intermitent în dreapta, da? Mare atenție, că ai 3 ocazii să pici examenul la verde intermitent dreapta, dacă îți dă comandă să faci dreapta. 3 ocazii ai, da? Prima oară la pietonii tăi, care ai avut tu până în intersecție, după aia în intersecție la vehicule și după aia aici pietoni. Am câțiva elevi care mi-au picat din cauza asta, că n-au fost atenți, da? Să nu intri la cap. Bun, ce observăm? Că avem un obstacol, dar avem și un tramvai pe banda 2. Pune semnalizare stânga și vezi dacă pleacă tramvaiul. Dacă nu pleacă, uite, a plecat tramvaiul. Nu mai intrăm în depășire cum a intrat ăsta. Vezi, deja l-a claxonat tramvaiul, da? N-are voie. Ok? Are grijă. Oprim semnalizarea, că nu mai e cazul să intrăm pe banda 2. Și mergem acum. Bun, după intersecția asta o să urmezi o intersecție mai mică, o să facem și noi stânga la ea după intersecție. Va trebui să ajungem pe banda 2. Deja punem semnalizare stânga, ia piciorul de pe accelerație, încetinim și trebuie să ajungem pe 2. Atenție, avem motocicletă și alte vehicule, da? Încetinim, îi lăsăm pe ei, da? Îi lăsăm pe ei să intre. Nu te lasă, nu te-a lăsat. Uite, ăla în schimb te lasă. Nu te mai baga întâia, că nu te mai lasă nici ăla. Și așteptăm, da? Este ok, poți să blochezi banda 1 fără nicio problemă și aștept să intri pe 2. Adică să nu intri în intersecție, da? Tu trebuie să schimbi banda până în intersecție. Și blochezi banda 1 dacă nu te lasă, fără nicio problemă. Hai. Uite, vine altul cu viteză, vezi? Nu poți. Asta este, stăm pe loc. Uite, acum fă plecarea și merge. Fă plecarea, prea târziu. Ăla din a venit, frate, din spatele ăsta. Uite, școala asta de șofer, vezi? Aici, nu știu ce îl învață instructorul, da? Pentru că noi aveam deja semnalizare stânga, noi trebuia să ajungem, el a venit tot pe banda 1 și ar fi trebuit să aștepte, da? Să intrăm noi pe banda 2 și după aia el. Noi facem stânga, da. Bun, mergem. Ne asigurăm din față și terminăm frumos virajul aici, pe unde? Pe lângă axul drumului, da? Nu așa departe, uite cum e mașinile astea două, da? Inclusiv școala de șofer, da? E foarte în dreapta, mai relax să suie pe trotuarul din față. Noi pe lângă axul drumului trebuie să termin virajul, jumătate de metru de el maxim, da? Ok? Da. Așa. Ne uităm după pieton, nu suntem, mergem înainte.
Atenție că pe tronsonul ăsta de stradă avem mașini parcate și pe banda noastră, observi? Unele mai mult, altele mai puțin. Posibil ca unele să te împingă peste axul drumului. Dacă vine ceva din față, nu poți, te mai să treacă ăla, după aia tu, da? Trebuie să-ți dai seama că te împinge peste axul drumului. De exemplu asta. E evident că te împinge. Pui semnalizare stânga, vine ăla, ce faci? Îl lasă să treacă, mai vine unul. Îl lasă să treacă, că altfel pici examenul. Și acum te-ai dus. Și bineînțeles nu așa aproape de ele, da? Că la fel poate să-ți pună mâna pe volan, să te împingă mai încolo. Nu riscă examinatorul. Înainte. Aici ai ajuns pe bandă, a dus două benzi acum la intrare și te duci tot pe 2, da? 2, 2 și ce găsești în partea cealaltă. Hai să vezi că găsești doar o singură bandă la ieșire. Nu avem două. Semnalizăm dreapta și părăsim. Ne asigurăm aici în oglinda din dreapta că noi de pe 2 vrem să mai întâi trecem peste 1, da? Da. Ok? Și dacă era unul paralel cu noi care vrea să continue, să nu părăsească, mai întâi trece el și după aia treci tu. Iarăși mașini, vezi, care te împing posibil peste axul drumului. Trebuie să-ți dai seama de asta, să pui semnalizare, să te asiguri față-spate și după aia să intri în depășire. Nu poți, că vine unul din spate, din față sau e altul în depășirea ta deja, te oprești. Ok? Da. Se pică examenul din cauza asta, că nu vă dați seama că vă împing chiar și ușor cu oglinda, da? Ușor peste ax, ușor cu oglinda ta mă refer, da? Poți să pici examenul. Trebuie să-ți dai seama că te împinge. Prin semnalizarea și rămânem aici. O să facem stânga la semafor. Ușor, ne oprim aici, lăsăm și pe ăsta să iasă. Ambreiajul, cum ne oprim pe locul? Ambreiaj, frână, da? Blocăm intersecția aici, da? Aici e intersecție, da? Și Da. aia poate să vină să intre aici la dreapta, da? Sau ăla să iasă, da? Bun, o să facem stânga, băgăm a doua, ne uităm la semafor, urcăm. Bun. Ușor, ne ducem ușor spre stânga, o să traversăm cele două linii de tramvai, băgăm a întâia că nu mai merge. A? Bun. Rampă. Haide. Apasă pe accelerație, te rog. Hai că am rămas singur în intersecție aici. Uite, au plecat aia deja, ușor aici. Așa. Gata. Rămâi mai întâi terminăm virajul, da? Accelerăm, băgăm a doua și după aia intrăm pe banda 1 când putem, da? Semnalizăm dreapta, ne asigurăm și am intrat pe 1. Bun, mergem înainte. Oprim semnalizarea aia. Trebuie să mai și oprim. Uneori se oprește singură, dar uneori trebuie să auzim că nu s-a oprit singură, da? Când luăm de volan invers, da? Și trebuie să oprim noi. La sensul giratoriu mergem înainte, a doua ieșire. Cum? A doua ieșire. Asta înseamnă că dacă i-am zis înainte, înseamnă că prima ieșire e la dreapta. Nu semnalizăm nimic, că nu avem semnalizare pentru înainte. Avem pentru stânga și pentru dreapta. Da? Bun, ne uităm la semafor, e verde și acum ne concentrăm în stânga. Ce vedem? Că vine un vehicul. Ei, putem. Nu-l vezi pe ăsta? Băgăm întâia. Încă o dată îți spun, nu ți-am mai zis odată, dacă avem 10 benzi și ăla e pe banda 10 și noi suntem pe 1, nu intrăm? Ți-am zis? Da. Ție ți-am zis, nu? Da. Bun. Păi, încearcă să reții, da? Și noi intrăm. Bun. Semnalizăm dreapta, părăsim intersecția. Accelerăm, băgăm a doua. Ce observăm? Că s-a făcut verde la pieton, deci va trebui să ne oprim, da? Mare atenție. La linia aia din față, acolo ne oprim, da? Băgăm a întâia, așteptăm să ajungă pe refugiu acolo, scanăm, uite, mai vine un pieton, da? Nu ne grăbim. Bun, ne mai uităm, numai alții mai sunt, nu mai sunt, am plecat, da? Hai! Ne uităm la semafor că venim din spate pe verde, da? Să nu se schimbe, mare atenție. Ne
Ne uităm după pieton, nu sunt, dacă erau, verificam culoarea la semafor, da? Ne obișnuim să verificăm culorile la semafor, la pieton, da? Chiar dacă nu sunt, facem exercițiul ăsta astfel încât să ne vină ușor atunci, să ne devină un automatism atunci când or să fie, da? Da? Da. Frontul pe banda întâi. Păi nu știi, că am ocupat eu câte văd, un autobuz, un maxi taxi, n-are rost, ăla face stație, sigur. Da? Mergem înainte pe 2. Uităm pe pietoni, ăsta sprijină stâlpul, e pe partea cealaltă. Și acum revenim pe 1. Ne uităm în față, scanăm banda 1, da? Deci nu revenim așa pentru 10 metri, da? Ia 3, ia 3, Da. ia 3. Hai. Înseamnă dacă vibra așa, înseamnă că durațiile sunt prea mici, ai schimbat prea devreme, da? Prin semnalizare. Bun, urmează o intersecție, o să facem dreapta. La semafor, da? Nu, n-ai nicio treabă cu schimbat. De ce? Vrei să vezi? Păi nici n-ai nevoie de a doua. Aici ești pe frânare, ambreiaj și te oprești, da? Din inerția mașinii te oprești până acolo, da? Te oprești, ok? N-ai nicio treabă cu schimbatul vitezei. Așa, bun. Și aici scoți din viteză și, da? Dacă are mașina destulă viteză, da? Din frână te oprești, da? Ok, frână, ambreiaj spre final, să nu moară motorul și te-ai oprit. Dacă are destulă viteză, da? N-are rost să schimbi viteză. Ne. Foarte sus ambreiajul. Foarte sus. Accelerăm, ridicăm puțin ambreiajul, ținem acolo. Așa, și avem viraj la dreapta, da? Bun. Ia uite, pietonii au verde. Ne uităm după pietoni, au primit roșu. Trecem mai departe. Bun. Hai. Bun, urmează o intersecție. Observăm că nu avem niciun indicator pe partea noastră. Trebuie să ne uităm pe partea dreaptă a lor, să vedem dacă aveau stop. Că dacă nu aveau stop, trebuia să ne oprim, să acordăm prioritate lui ăsta de dreapta, da? Și aveau stop. Facem stânga la următoarea. Încetinim, semnalizăm stânga, încetinim mult. Da? Bun, băgăm antia și continuăm, că nu avem cui să acordăm prioritatea la departe, da? Încercăm să intrăm mai mult în intersecție, până la axul drumului, da? Unde vrem să facem stânga, ca să nu terminăm virajul pe contrasens. Că dacă vinea o mașină, puteai să pice examenul sau iei 6 puncte, da? Neîncadrare corespunzătoare la executarea unui viraj, da? Nu ne grăbim. La intersecția următoare o să facem stânga. Ce observăm? Un stop mare cât noi. La dreapta observăm că nu avem străduță, înseamnă că trebuie să ne uităm în stânga să vede că există ceva, da? Și să vedem unde este colțul. Ia uite, vezi? Da? Nu trecem de bordura aia care se duce în stânga, cu vârful mașinii. Că dacă oprești dincolo, hai să iei 9 puncte. Da? Sau dacă vine și un vehicul, iarăși, nu lua încă stânga de volan, ca să ajungi pe contrasens. Intrăm în intersecție, cum am zis, viraj la stânga. Intrăm în intersecție până la axul drumului, unde facem stânga și după aia luăm de volan. Da? Avem de acordat prioritate din față și din stânga. Păi de ce? Că pleci din ambreiaj. Hai. Accelerăm și ridicăm puțin ambreiajul. Ambreiajul ții până termin virajul, că altfel... Da? Bun, aici ce observăm? Semnalizăm stânga. Dacă nu vine nimic din față, intrăm în depășire și ne asigurăm și din spate, că poate să fie altul în depășirea noastră și picăm examen. Da? Dacă vine ceva din față, chiar dacă e așa strada de lungă și ai tu impresia că încăpeți, da? Stai pe loc acolo, dacă nu spune examinatorul să pleci, da? Dacă spune el să pleci, la revedere, ai plecat, cu atenție. Vine vreun tir, că dacă vine vreun tir, nu încapi, clar nu încapi, da?
Te oprești pe dreapta, trece tirul, cât mai aproape de mașina asta, după care pleci tu, da? Oprim semnalizarea. Bun, o să urmeze un sens giratoriu și o să vreau să ne întoarcem pe partea asta. Va trebui să ajungem pe banda a 2, da? Adică Aici, unde sunt mașinile astea parcate. Pui semnalizare stânga și te duci peste banda, linia continuă. Asta este. Avem voie că sunt ăștia parcați. Bineînțeles, cu asigurare și din spate. Bun, ne uităm pe pieton și vin pieton, da? Trebuie să fie atentă și pe partea stângă și pe partea dreaptă, că ambele benzi sunt ale noastre. Da? Bun. Și ne apropiem de sensul giratoriu. Dă-l pe colegul care ne-a depășit atunci din spate, deși noi avem. Deci, haide, mergem până la linia de tramvai. Dacă se apropie tramvaiul cum se apropie acum, ne vom opri și acordăm prioritate, da? Stop, ne oprim. Bun, ne oprim, am zis, ne oprim. Că am ajuns la banda pe care trebuie să facem virajul, da? Mai întâi trece tramvaiul, după care trecem noi. Mare atenție, că pici examenul dacă te bagi în fața lui, da? Sau faci accident când ai să fii singură. Hai, te asiguri încă o dată și pleci. Deci ne întoarcem, da? Iarăși verifică tramvai în spate, chiar dacă, da, obișnuiește să verifici. Traversăm o linie de tramvai și părăsim intersecția. Suntem pe 2, tot pe 2, da? Suntem în sens aici, da? Avem prioritate din dreapta. Ce avem? Trecere de pietoni. Ne oprim, da? Încearcă să te oprești aproape, da? Așa, bun. Băi, a apărut înghețata. Fai, la ei și n-am mâncat nicio înghețată anul ăsta. Mi-a luat alții înainte. Iau-o și pe ăsta pe trotinetă, da? Deși are aici frumos banda făcută, el tot vrea să meargă pe trecere. Bun, ajunge pe trotuar, ne mai uităm o dată, ai văzut? Deci trebuie să te uiți, să întorci capul dreapta-stânga, că uite, când vine trotineta aia, tu te uiți doar o leacă, așa să zicem, în evantai, da? Dacă te uiți doar din evantai și vine ăla cu trotinetă cu viteză, te-ai trezit cu el pe trecerea de pietoni. Ce trebuie să faci? Să întorci capul, să ai, da, mai multă vizibilitate, ok? Da? Să te uiți în dreapta, întorci capul în stânga și te duci. Uite, au apărut trotinetele. Asta e, n-ai ce să faci, nu respectă regulile de circulație, te trezești cu ei pe trecere. Și ai picat examenul, da? Bun, o să facem stânga, încolo. Avem cedează trecere. Aici pe partea dreaptă stăm, pe partea dreaptă. Hai, mergem, e o singură, e tot sensul nostru aici, dar în schimb acolo trebuie să ajungem pe, cum ar veni pe dreapta, da? Dăm prioritatele ăla din dreapta care vine, da? Și intrăm acolo. Și intrăm pe acolo, dar semnalizăm stânga, dar du-te așa mai, ca să ajungem, ca să reușim să intrăm pe banda noastră, să nu intrăm pe contrasens, da? Așa. Așa. Tot ai ajuns pe contrasens, observi că ești pe contrasens? Nu mai sunt. Păi, nu e ok, da? Bun, urmează o intersecție, facem dreapta. Ușor, aici? Da. Ușor, ambreiajul, frână, ambreiaj, da? Băgăm a întâia, că nu mai merge cu a doua și continuăm. După este o elevă acolo pe dreapta, vezi, cu carouri, da? Va trebui să urce în locul tău, oprim și noi pe dreapta lângă mașinile acolo, da? Ia-o-l pe ăsta. Vezi cum trec pe lângă noi, trebuie să fii în permanență conștientă de ei, da? Mai trece și foarte aproape de tine. O leacă, dacă ai luat stânga, l-ai agățat, îl prins sub broți. Semnalizăm dreapta, că oprim și puțin mai în față, îndreptăm mașina și ne oprim. Ambreiaj, frână, scoți din viteză, tragi frâna de mână, ca să oprim cu motorul în funcțiune, da? Să meargă aerul condiționat. Bun, da. Bun, dacă vrei să te lăsăm undeva, urci în spate, dacă nu, te lăsăm aici, unde vrei tu. Unde vrei să te lăsăm? Păi dacă aveți... Unde vrei tu, avem drum. La general.